dimineața naturală, miele. Și feșieți, frate, normal, cum ați dormit? Eu nu știu, am dormit așa de... Și nici teamă. Nu știu, nu era cald, nu era frig, nu era mânca, nu era sătul. Nu era sătul. Voi cum ați dormit, papușelii, miele, papușelii? Privietic, vreau să felicitez toate bărbațele care au slujit în armata sovietică. Să vă bucurați de această zi și vreau să vă dau un cadou. Nu știu dacă l-a acceptat sau nu, oricum n-a să-l simțiți că eu am buzele înflate și nu sulte. Acești covrigi drăguți pentru voi, băieți. Știți care este diferența între un covrig mare și unul mic? Gândiți-vă. Măi, fetelor, mulțumesc tare mult pentru felicitări, dar chiar semăn eu a bărbat care a făcut armata în sovietică, chiar. Mulțumesc, chiar. Chiar mă simt special, nu știu. Felicitați oamenii care au slujit, care nu știu ce au făcut. Ia jădiviță, ei! Măi, dragă, felicitați-mă cu 8 martie, de exemplu, why not, cu un buchet de la lele. Mușa Emiliana, nu e frumos să fumezi. Fumatul dăunează celor din jur. Nu stați lângă mine. Doamne, și ză frumoasă, eu după repetire o pauză de la teatru. Astăzi m-am transformat în cea mai sexy Maggie, țățoasă toată. Mă duc să probez peruca pentru personaj. Și cu asta basta. Domnul Seredux, ce rușine la obraz? Da? După 4. Cum să spun, da? 4. Păi să-i băgăm în glume. Ei, hai, și-i primit. Ia punct medie, soc, perfect, protovă, urgent, soc. Ioza, mi-e trolebus, vă rog frumos, faci să știi din asta bună, cum știți voi. Hai, fuguța, că mă uit eu că ceva se întâmplă niftemă aici în țara asta. Bună ziua, prieteni, ia ca eu astăzi cu sormea, mi-am luat un bilet la o loterie națională, internațională și nu uităm ca proști la bilet și ăla și nu înțelegem. Apa, am câștigat 777 1777 sau nu, că nu știu. Da. Nien? Da. Avem hârtii la liceu? Nu. Abdar n-a biletul. Așa, am pus. Budă, păi asta e o șubă pentru jumătate de Chișinău. Am pus la fiert legumele, ouțele și eu trebuie să recunosc că ador să curăț siliuă. Deci că asta este... De slăbișiunii mele, fiilor, dacă aveți o siliotcă și ea cumva nu este dreasă, vă drag eu! Nu m-au aflat că fac șubă și mi-a venit. Astăzi facem șubă din legume. Nu! Nina! Vrei să fac un banc și disptimi? Hai, spune! Nina Vitamina, de cu aspiratorul de-ți rupe splina. Fetele mele, gospodinile mele, așa cum am promis astăzi, dacă tot e 23 februarie ziua bărbaților, am decis ca soarele să-mi fac o surpriză, adică să-i fac o șubuleană cu toate ingredientele necesare acestui deliciu culinar foarte și foarte apreciat de către mine, dar mai ales de către această individă care a venit special ca să mănânc. Deci primul pas, se ia seliodicica și pur și simplu se tuflește. Ui, se tuflește așa frumos peste. Mulțumesc, Lilia, nu ni le-am spalat. Eu niciodată nu-mi spal mâinile când fac mâncare, serios. Nu, eu nu dacă și spun câșoarele. Cred că nici o stea Michelin nu-i trebuie, pentru că este clar. Crâsele au mâncat tot în primele 10 minute. Și dacă tot e sărbătoare, 23 februarie, astăzi am decis să-i fac lui Emilian o șubă, cadou. Chiar mulțumesc. Mare drag. Mare drag. Așa. Cel mai frumos cadou. Așa, ca să fiți ascunde aici. Nina, mulțumesc. Fără mulțumesc, vă rog frumos. Mulțumesc că nu se pune în pahar. Eu știu pentru ce fetele astea fac. Pentru că... Să facă lumea și... Da. Și ia maoneză. Gata. Nu, las că ce spun că și e sănătos, frumos. Așa, cu mare drag pentru tine am făcut această șubă. Amin. Tristez!
Și iată aici avem miraculoasa șubiță, foarte inspirată ai fost astăzi. Și iată aici ne-a mai rămas câteva legume, dar noi nu facem risipă. Mâine dimineață o să fac o mască pentru păr. Totuși e bine să ai o soră Nina Vitamina, care îți gătește dimineață, nu știu, și trebuie să recunosc că eu nu sunt adeptul la astfel de chestiuțe grețoșele pe alocuri, dar ceea ce mă bucur foarte mult la sora mea, că ea aceste delicii culinare mi le face extrem de rar. Dacă mi-au făcut azi, poate să-mi fac, damă, prin septembrie. Mulțumesc, Nin. Bravo. Țineți minte când căutați ceva prin casă și nu găsați și trebuie de pus cana cu capul în jos ca să găsim? Vreau să-i cumpăr lui sora mea un cadou și ea nu-ți găsește pașaportul și mă ating cadouul n-a să-l primească. Hai, Nina, ai la dispoziție 10 minute să găsești. Ei, dar cum să vin eu la Negureni și mama să nu gătească ceva gustos acolo, mămăliguță, aici friptură? Eu recunosc, niciodată n-am încercat să fac mămăligă. Nu-s gospodină? Așa, bă, ce este ce una are 34 de ani și înainte aici la Negureni l-au dat-o cu mânătă de-a mea. Doamne! Deci, ați auzit, da, acest ceaună l-are mama de 34 de ani. De când este mutat la Negureni, pentru că... Foarte atent la dânsul. Da, și deștept. Fiecare... Ești bunica. Păi ești? Ei, da. Dar ești bunica, tine ești. Mi-a fost foarte doar de tine. Ei, da. Mi-a fost doar de tine. Tanta mi-a fost doar. El a fost la Chișinău o săptămână și n-a văzut-o pe bunica. Bună dimineața, dragă primăvară, cu pași grăbiți se apropie de noi acest anotimp frumos, un anotimp dedicat mamelor, tocmai de aia pe 1 martie, fiți foarte atenți, chiar dacă unii din oamenii care sunt de online nu cred în concursuri, nu cred în că asta este o tâmpenie, eu vreau să vă zic că eu până acum am făcut 2 concursuri foarte mari, unde s-a câștigat un apartament și un Mercedes. Acum, pe 1 martie până pe 8 martie, am să fac un concurs special dedicat tuturor femeilor, tuturor mamelor. Premiul va fi 10.000 de euro. Plusul la acest concurs este că aceste 10.000 de euro vor fi împărțite la 10 persoane. Vor fi 10 câștigători sau îmi doresc foarte mult să fie 10 câștigătoare, unde vor câștiga câte 1.000 de euro. Încă un mare plus este unicul concurs, cred eu, care o să aibă cei mai puțini sponsori. Vor fi doar 15 sponsori la acest concurs, iar premiul este 10.000 de euro. Acum mesajul meu este un mesaj special pentru persoanele care dețin o afacere pe mediul online. Au mai rămas încă 4 locuri pentru acest concurs dedicat tuturor femeilor. În cazul în care aveți o afacere online și doriți ca pagina voastră să crească veridic, așa cum de obicei se întâmplă la mine pe pagină, atunci vă rog să-mi lăsați un mesaj. Doar persoanele care au o afacere pe zona online. Deci, repet, pe 1 martie dau start la un concurs făcut doar de mine, fără nicio colaborare cu alții vloggeri din Republica Moldova. 10.000 de euro, vor fi 10 câștigători, îmi doresc să fie 10 câștigătoare, a câte 1.000 de euro fiecare. Pe 8 martie, la ora 8 seara, o să aflăm cine sunt cei 10 super norocoși sau norocoase. Așa că în cazul în care vrei să fii sponsor la acest concurs, nu ezita să-mi scrii un mesaj jos, iar eu o să revin cu mai multă informație. În mare parte deja sponsorii care i-am la momentul actual sunt firmele cu care am colaborat de-a lungul timpului, așa că au mai rămas încă 4 locuri. Ce să vă mai zic? Va fi un concurs real, așa cum sunt concursurile mele, eu pun onoarea mea în aceste concursuri. De ceilalte concursuri care le face altcineva nu mă interesează pentru că nu sunt făcute de mine. Așa că succes la toată lumea. Dragi doamne, domnișoare, pe 8 martie 10 femei, îmi doresc foarte mult să fie toate femei, să câștige câte 1.000 de euro. Nu știu cum voi, dar mă pregătesc foarte serios pentru 1 aprilie, când Dora o să facă 3 ani de activitate și un videoclip genial. Iată așa, da, da. Ce o să fie aici, o să fie... Sunt un baroson! La castofă de asta, de când căutam eu să-mi fac și avea un paricioc, o bărbuliță, o bărbuloană.
Dragi prieteni, răscolind eu astăzi prin amintirile documentelor mele, am găsit niște fotografii, niște trei vechi prieteni de-ai mei. Ăsta e un prieten, faceți cunoștință, Emilian Criețu. Ăsta este al doilea prieten, permis de conducere, tot Emilian Criețu. Uitați-vă cât de drăguț. Și ăsta care îmi place la nebunie, parcă sunt Flăcău, este al treilea pățanaș. Uitați, blind și păsăm frumos, numai fără copii. Bună seara, dragi prieteni. Vreau să vă anunț că am corona. Ha, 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 ce amuzant ești, Emilian Crețu. Dar tu ai Heineken în cine? Heineken. Heineken. Sărut, femeie, gamba ta. Sărut, femeie. Și rog frumos, vezi și nu mă deranjează. Astăzi o să mâncăm gambe. Eu am gătit, domnul Sereduc, alalta sară șubă. Da? Da, și tu nu erai. Eu dormiam, chiar am obosit. Astăzi dăm cu gambe și cu ce? Sos de care sos? Sos de roșii. Ala Italia. Ala italiano de... În bucătare știți cunoaște după cum tai legumele sau fructele. Răzăvele. Ăsta e totul, nu știu din jiu, n-am idei. Eu fac o postare unde îmi va fi scris rețeta. Pe feed. Pe feed la mine, pe profil. Acolo sunt... Pentru cine? Pentru fanii mei. Mă iubesc. Iar eu vreau să vă reinterpretez melodia care îmi place de suflet pentru voi, că eu cânt din suflet, din melodiile alese din folclor, din tinerețele anilor 90-2000, de ce nu. Vreau să vă interpretez melodia pe cărarea vieții mele, special pentru voi, și vă rog să o ascultați și să o autoapreciați. Pe cărarea vieții mele am întâlnit femei, dar niciuna dintre ele n-avea ochii tăi. Te rog, nu mă mai dă-mi pace inimii. Și o visoare mea, opa, uitați-vă după cum, fața e nervoasă și oameni n-am făcut cum trebuie. Și n-am făcut. Astăzi o să mâncăm arechioare cu nu știu și Nina Vitamina, ca de obicei, gambi de arechioare. Înghețat cu și Nina? Și ce este? Spune la oamenii ăștia și să mâncarea asta. Eu știu și ia să mă întrebi și mâncarea asta. Fut, serios, e mai nervează. Așa. Iată aripioarele noastre fierbă în sos de tomate și verdeață. Și aici, domnul Sereduc, și gătești? Facem un sos de maioneză, usturoi și parmezan ras. Deci maioneză, neapărat. Usturoi și parmezan ras. Și așa și bun? Prietare, mă scuzați, da? Mă respect. Mersi. Și al alt Adrian, tu ai să mănânci? Ia, da, fiecare. Știi, Doamne, cât aș da să facă de așa fel ca lovul ăsta să nu-i mai lucreze dreliul niciodată. Să uit la dreliul lui. Și el să nu lucreze.